Angajații de la marile companii trăiesc cu spaima că pot fi concediați în orice clipă. Mulți dintre ei și-au rămas buni de la colegi în mod preventiv, pentru că pot rămâne oricând fără parole și acces la rețeaua internă. Revista Wired publică mărturiile mai multor angajați de la Google, Meta și Twitter, care au fost eliminați din sistem automat înainte de a fi concediați. Cu mai multe detalii vine acum colegul meu, Felix Damian, editor corespondent Alef News. Salut, Felix! Salut, Alex! De ce se plâng foștii angajați de la marile companii? Problema pentru ei nu este neapărat faptul că au fost dați afară, ci mai degrabă pentru felul în care au fost tratați sunt nemulțumiți. Mulți acuză în primul rând lipsa de umanitate din partea unor companii care erau văzute până acum ca un dream job. Google, Meta, Amazon, Twitter și altele au concediat zeci de mii de angajați în ultimele luni. Aproape toți managerii însă au gestionat criza fără niciun fel de compasiune și cu acțiuni greu de înțeles, precum ar fi cea de la Microsoft, care a găzduit un concert privat oferit de Sting la Davos, cu o seară înainte de a concedia 10.000 de oameni. Revista Wired, așa cum spuneai, preiau parte din mărturiile foștilor angajați și scoate în evidență faptul că pentru mulți dintre ei, marile companii erau ca o a doua casă, iar acum le este rușine să explice rudelor că au fost concediați, iar companiile pierd și ele eticheta de bune angajatori. Felix, și care sunt situațiile în care s-au aflat unii angajați de la marile companii? Sunt diferite de la caz la caz, dar toate seamănă prin faptul că de la o zi la alta s-au trezit fără parole și fără acces la rețeaua internă. Un angajat de la Google spune că și-a dat seama că o să fie concediat când a văzut că nu se aprinde becul verde la intrarea în companie. Un lucrător la Twitter s-a trezit că cineva i-a schimbat de la distanță parola și laptopul său de serviciu a intrat în standby. Unul dintre foștii angajați la Google, intervievați de Wired, Zach Bowling, a fost scos de pe toate dispozitivele. Bowling a aflat după 2 ore printr-un e-mail că a fost dat afară după 8 ani la Google. Șeful lui de echipă l-a contactat pe LinkedIn ca să-și ceară scuze, unde mai pui că Bowling tocmai își făcuse un tank nou de cărți de vizită în luna decembrie. Tot el spune că disponibilizările par făcute în mod arbitrar. Și care este atmosfera acum la giganții tehnologici? Păi îți dai seama, nu mai e ca acum 20 de ani când angajații aveau mese de ping-pong, primeau biciclete gratuite electrice și sucuri gratis. Din relatările preluate acum de Wired, se pare că este o tensiune uriașă. Mulți angajați din Big Tech își au rămas buni de la colegi în mod preventiv pentru că nu știu cine va fi scos mâine din sistem. Fostul angajat de la Google, Zach Bowling, spune că această metodă distruge moralul tuturor și este gestionat extrem de prost. Nu seamănă deloc cu felul în care erau concediați angajații înainte de pandemie, când erau tratați mult mai bine. Acum nu se primește nici măcar un mesaj de despărțire, ci doar o scrisoare legală extrem de rece. Felix, îți mulțumesc pentru informații.